Un primul rând, bună dimineața. Partide de pescuit. Mai dificilă. De ce spun acest lucru? Diferența de dintre apă și mare este foarte mare. Deci nu știu cum pot să scot. Dacă mi-a venit ciorta, este greu. Nu scos. Dar asta este, am prins aici de 3 care știu, o să bărăsc și drill în direct. Diferența este mare. Să vedem ce facem. A fost și săptămâna asta pe baltă, s-au scumpit foarte mult. Mă refer aici, sunt bărți de 100 de roni, de peste 100 de roni, 170 de roni, 150 de roni, de la 70 de roni până în sus. Pe unele, automat, vei plăti cât pește vei prinde. Plătești un bon, 2, 3, 5, depinde cât pește vrei să iei. Pe altele plătești cantitatea de pește pe care o reții. Nu știu cât e kilogramul de caras sau de crap. Pe altele îl eliberezi. Voi încerca să prind câțiva cărășii. Ciortan, să vedem. O să vă arăt în direct dacă că vine. Rest ce vă pot spune. Pescar foarte puțin pe baltă. Parcă din ce în ce mai puțin. Ia, hai că da. Ia să vedem ce pește e. Caras. Trei. N-am nicio șansă cu malul ăsta, dar dacă îmi vine un pește mai răsărit. Așa sunt cărăși, nu sunt micuți, sunt frumoși. Și în condiții de astea și în toate tipurile. În condiții. Asta cărăși, să ne spune. Nu se vede. Imediat. Imediat vă arăt. Acesta este. Am luat câțiva. S-a mai vărut deja în direct. Nu e o problemă. Vedem. Caras am mai prins. Scăpat un ciortan, nu pot să ridic datorită marului foarte înalt. În rest, rar. Cineva în stânga mea și după care nu mai este nimeni. Pe partea alta sunt două mașini, mai este liber. Nu știu ce să spun. Caras prins, dar poate îmi dă și un ciortan. Cam asta ar fi de... Vom vedea.
dumneavoastră. De obicei, uite. Acum. Câte unul? Câte unul? Adică... E frumos, nu-i nimic. Dar cum v-am spus, vreau și un ciortan. Nu mai caras, avem și ciortan și un ovac, bineînțeles că pe aici scapă. Uite, cred că sunt cel mai... Am împărțit în două lansătele, am pus mai în stânga, trei lansătele am pus mai în dreapta, foarte cald, să stau puțin la umbră. Am prins caras, deci am prins pește astea care și nici nu rentează ca să stăm foarte, foarte cald la nivelul solului. Vedem ce mai facem. Ce? Acestea sunt trei. Acestea sunt două și am băgat scaunul la umbră că, mă repet, este foarte cald. Mai e cât un caras. Ciortanul. Foarte rar, foarte rar. În schimb, novacul este o suprafațată. Este ora 10 și soarele arde foarte puternic. La nivelul solului e foarte cald. Peste 2 ore nu știu dacă mai rezist. Vedem dacă mai vă pot arăta un zi. Să vedem, este sau nu este. Să vedem dacă este sau nu este. Caras mai îmbrăcat. Stați așa. Caras frumos, uitați-vă. Ridic la 2 metri. 2 metri trebuie să ridic. V-am arătat. Uitați-vă distanță până jos, peste 2 metri.
Uite, ăștia. Câte unul, câte unul. Sunt frumoși. Așa să... O să mergi. Hai, facem mai rău. Asta e, mă. M-ai îmbrăcat. Era... Era încă e ciortan după trăsătura atras de... Uitați unde s-a dus bambina. Am fost să beau. Spune-se bambina. Am fost să beau niște apă și... Acesta este ultimul pește al acestei partide. A scăpat. Asta nu e nicio problemă. Cam asta a fost pentru ziua de astăzi. Începe semnul. Ce aș putea să vă spun? Vă doresc fire întins. O zi frumoasă. Numai bine.